Neața, neața. Vai, Doamne, cum am dormit. Deja e 7, hai să mergem la micul dejun. Facem bagajele, le punem înapoi și dăm talpă. Hai cu mine. Vef, în vene curge ca un râu. Viața e frumoasă, să trăiesc nu-i târziu. Caut necunoscutul, că-i foc în mine. Aventură fără margini, un drum spre destine. Am pus toate bagajele, am băgat totul. Suntem pregătiți de plecare, dar nu înainte de a pleca, vreau să vă spun că micul dejun a fost decent, foarte bun la gust, puține selecții, n-am putut vorbi pentru că era muzica dată foarte tare în restaurant și puteau să ne dea copyright pe video, dar vă zic, am avut un bun dașchienii, adică pâine nou, extraordinar de bun, cu ouăle alea, cu șunca prăjită, super. Și ia uite dimineața asta ce am văzut lângă noi. Frumusețea asta. Dar să revenim la noastre. Așa. Să ne reașezăm poziția în geantă. Emoțiile de dimineață. Hai să vedem dacă pornește motorul. A pornit la prima cheie. Îl lăsăm puțin la încălzit, ne punem mănușile. Și primul lucru pe care îl vom face când plecăm, nu știu dacă se vede, acul benzinei la jumate, pentru că ieri nu am alimentat când am ajuns. Așa că ne vom opri la o benzinărie. Cel mai probabil nu mai bem cafea, pentru că am băut la micul dejun prea repede una după alta. Și apoi ne punem la drum. Toate bune? Ziua 2 începe acum. Airbag-ul pornit. Let's go! VF, baby! Avem puțin peste 20 de grade. Se simte ușor răcoarea. M-am transpirat, cum am pus bagajele, cum mă ventilez puțin. OMV-ul pe care l-am pus ca benzinărie este chiar în drumul nostru. Știu că are prețuri poate puțin mai mari, dar am făcut acel card de fidelitate și tot primesc puncte. Ceea ce înseamnă că pot să-mi iau cafea pe puncte, adică gratis. O să avem puțin soarele în față. Nu-i deranjant, că e destul de sus pe cer acum. Hai să vedem unde ieșim, aici la giratoriu. Direct stânga spre centru. Ia să vedem, aici, de exemplu, la Moli 7,48, benzina de 95. Astăzi n-ați mai vorbit să se facă verde, văcă. Chiar sunt curios, v-a plăcut vlogul de ieri? Am stat și am meditat, cred că undeva la vreo 3 ore jumate spre 4, după care s-a randat destul de repede, dar internetul de la hotel și nici semnalul de la Digi, ca să fac hotspot, nu era foarte bun, așa că s-a încărcat destul de greu pe YouTube. Undeva la 5 dimineața, cred că era, poate chiar 6, era încărcată varianta 4K. Adică nu doar upload, și procesat de către YouTube.
Hai să văd dacă mai mi-aduc aminte Oradea. Am trecut ceva timp de când am condus pe străzile de aici. Cu motorul nu, dar în schimb cu mașina da. Nu știu dacă o să am voie să fac stânga la OMV sau va trebui să mă duc în față, să întorc. Și mergem să-i dăm săpape și bătrânicii noastre ca să ne ducă cu bine la destinație. Astăzi vom traversa toată Ungaria și ne vom caza în Slovacia. Am ajuns aici la alimentare. Punem în neutru, kill the switch și hai să alimentăm. Butonul ăsta îmi alimentează telefonul cu energie ca să nu moară bateria cât țin Waze-ul deschis. Este vital. Și fiind conectat direct la baterie, trebuie să-l opresc cu atât ce opresc motorul. Bun. Să punem cricul just in case. Să băgăm telefonul în buzunar. Nu pot să deschid bușonul cu telefonul pus acolo. Și mai bine îl pun undeva sigur. Hai să dăm un pic mai în față. La fel ca ieri, benzină de 95. Nu apăsăm foarte tare pe pompă ca să nu facă spumă sau să facă spumă minim. Hai să vedem câți litri intră în ea acum. Trebuie să intru un pic mai mult de 6. Hai să vedem. Avem aproape 7 deja și mai intră. Asta e ca să nu dea pe lângă. Și așa câțiva picuri, ia uite. Curs de lângă pompă. Să ștergem. Se prelinge. Să o lăsăm pe cric. Perfect. Pompa 2, te rog. Nu. Mersi, zi faină. 7 litri 46. Cu 7 litri 80, scuze. Cu 7,46. Mai ieftină decât la mall. Și credeam că la OMV e mai scumpă. Păstrăm bonurile amintire. Mai greu de urcat de pe partea asta. Ia uite, ușor, ușor cum urcă acu, ia uite-l. Să punem telefonul înapoi. Am alimentat full. Suntem pregătiți. Părăsim România. Ne-am apucat să vă spun. Astăzi o să facem aproximativ 240 de kilometri. Mai avem 236. Sunt curios cum mai e la vamă. Dacă sunt controale sau e pur și simplu liber, Schengen, și trecem instant sau poate ne oprește cineva. Să stăm pe banda asta că văd că sunt foarte multe canale plus linii de tramvai de nivelări. De ce aveam așteptări mai mari de la asfaltul din Oradea? Acum și proaspăt mâncat, băut cafea, suc, energizat de drum. Speed bumps ahead. Mulțumesc Waze, apreciez. Direct înainte mergem aici. Cred că cea mai importantă lecție atunci când ești pe motor, conduci un motor sau chiar și dacă ești pasager,
Să fii atent la toate mașinile, inclusiv cele care trebuie să-ți dea prioritate. Trebuie să conduci, am auzit o vorbă, trebuie să conduci ca și cum orice alt autovehicul din trafic vrea să te omoare. Tu presupui, ia uite-l, presupui că ai prioritate, până trece tanti, trecem și noi. Avem prioritate aici că nu e nimeni în sens. Tu presupui că el o să-ți dea prioritate, dar n-ai de unde să știi. Și atunci e foarte bine să reduci puțin și să te asiguri, să te uiți la fața lui, să vezi, se uită la tine, te vede, să te uiți la roțile lui, să vezi, sunt virate, să-ți dai seama care e intenția. Nu vă dau eu lecții că nu sunt în măsură fiind începător, dar lucrurile astea le-am auzit de foarte multe ori și le-am învățat. Și la ele sunt atent, pentru că consider că sunt importante. Asta dacă nu vreau să am vreun accident, ceea ce bineînțeles că nu vreau. Pentru că dacă, de fapt, pot să am și o căzătură minoră, nu trebuie să se numească accident, pentru că airbag-ul se va declanșa. Și dacă airbag-ul se declanșează, înseamnă că nu mai este utilizabil și trebuie schimbat. Partea bună este că poate fi schimbată doar cămașa de airbag, de aer din interior. Am înțeles că costul ar fi undeva la 1250 de lei, probabil plus transportul trimis la un serviciu autorizat. Dar asta dacă este un incident minor. Că dacă este unul major, cel mai probabil și geaca va fi deranjată. Și atunci cred că eram într-a doua. Cred că nu am apăsat schimbătorul de tot și eram într-a doua. Bun. Și avem 34 de grade cu 27, dar totuși pe spate avem o presiune destul de mare. Și asta din cauza greutății, cel mai probabil. Da, spre Borș 1 mergem. Borș 2 e cea de autostradă. Destul de periculos să mergi prin umbrele astea ale crengilor, că nu prea vezi dacă zgropi, dacă... Și cu motorul e de ajuns să iei una mare. Din păcate. Să ne bucurăm de limita de 100. După care vine limita de 30. Minunat. Jos în descrierea videoului aveți linkul unde puteți să vedeți unde mă aflu în timp real. Punctele acelea se updatează odată la 10 minute. Opa! Nu pot să merg și fără mâna dreaptă încă. De 10 minute. Odată la 10 minute vedeți punctul real pe hartă unde mă aflu. Și punctul acela se updatează prin satelit. Trebuie să am... Uite o barză. Trebuie să am vedere clară spre cer. De exemplu, din hotel nu va funcționa. Dar de aici, de pe drum, funcționează. Pentru că este în buzunarul meu de la piept dispozitivul. Și acum intrăm în vechea vamă. Hai să vedem ce avem pe aici. Am ieșit din Borș. Ultimul pe Eco. Românesc, bineînțeles. Și totul pare liber. Totul pare liber.
Gol, gol, gol. Aici avem o mașină de poliție goală. Bineînțeles, canale pe mijlocul benzii. Cum ar veni de partea românească am trecut. Hai să vedem și pe partea ungurească. Țineți banda, Loganule. Aici se face o singură bandă. La fel de gol. Aceleași canale pe mijloc. Și asta a fost. Oficial suntem în Ungaria. Și ce e bine de știut pentru Ungaria este că ai nevoie de vinietă pentru motocicletă. Hai să nu stăm pe această bandă că este extraordinar de rea. Și avem limită de 60. Deci, în Ungaria, spre deosebire de toate celelalte țări, cred că doar în Elveția se mai plătește vinietă pentru motociclete, am plătit în jur de 10 euro, 10,80 euro. Cam atât am plătit pentru vinieta de 10 zile. Exact ce spuneam, în umbrele astea de la copaci, câte o groapă răsare, e ascunsă, camuflată. Nu mă mai bag prin ele. Să mergem legal, pentru că nu avem bani de amenzi, chiar dacă domnul din spate ne împinge. Avem 60, noi mergem cu 61. Kilometrajul motorului arată în mile, ceea ce vedeți voi ca și cifre mari albe, dar arată și cu albastru în kilometri. E greu de văzut. Dar eu mă uit pe Waze să văd ce viteză am. Acum e 61 real. Hai să lăsăm pe domnul să treacă. Român de al nostru. O ușoară mâncărime de talpă. Deși n-am văzut semn, dar se pare că aici am intrat pe limită de 90 conform Waze. Nu vă mint, chiar azi dimineață mă luaseră din nou emoțiile când trebuia să mă pun la drum. Dar acum, efectiv, cu acest peisaj, nu este cel mai bun drum, precum bine știm la unguri, dar este libertate. Să rămână, domnul! Este libertate, se activează simțurile. Miros de verdeață. Bine, eu miros și așa. Trebuie să dea bine pe vlog, înțelegeți voi. 3 km, grijă cu zonă de accidente. Vă spun încă o dată, am încercat să evit pe cât posibil autostrăzile și cred că am reușit, nu intru pe niciuna autostradă, și pe cât posibil drumurile europene. Am avut o parte dinspre Vârfuri spre Oradea, pe drum european, câteva tiruri, n-a fost mare lucru, dar nu e plăcut. Nici nu merg tare și atunci când nu merg tare eu și atunci când vin din față te împinge vântul ăla care de la 2-30 tiruri nu simți, dar când vin 50-100 începe să te obosească pe tot drumul și atunci mai bine mă bucur de peisaj din ăsta, merg mai încet, fac un pic mai mult ca și timp
dar mă bucur și ajung relaxat. Și trebuie să fiu relaxat pentru că trebuie să mai am energie seara să editez vlogurile, pentru că ultimul mi-a luat aproape 4 ore și nu vreau să le fușeresc, vreau să fac editarea ca lumea, să pun toate clipurile pe care le filmez. Sincer, prin Ungaria, Doamne, da câte hopuri! Prin Ungaria nu m-am uitat dacă aș putea vizita ceva pe parcurs și din acest lucru vom fi foarte atenți la indicatoare, la ce apare pe drum. Uite, oamenii fac poze, fac un picnic la port bagaj. O piuit Waze-ul, oare trebuia să virez? Sper că nu. Bănuiesc că trebuia să merg tot înainte spre Debrecen. Nu trebuia să virez niciunde. Acum ocolim Bihar, Cherești. Scuze, Bertiș, dacă nu știu să pronunț localitățile din Ungaria. Tu ești șeful aici. Uite, oamenii chiar dacă îi lași, nu vor să se ducă. Să le mănânc gura cu drumurile lor. Nu-s neapărat rele, dar denivelate. Ia uite. Uite un bump din ăsta. La fiecare 50-100 de metri. Ia uite, și aici. Uop! Și asta e strict din cauza asfaltului prost. Probabil trec mașinile mai mari, asfaltul este încins și fac aceste dâmburi. Da. Hai să ne bucurăm de peisaj. Oameni cu bun simț, domne. Îi faci loc să te depășească, îi spui, îți face coavoarele înapoi. Grup de motocicliști, la fel cu bun simț. N-am întâlnit foarte mulți ieri pe drum care să nu salute, sincer. Sper să nu aibă ungurii o problemă cu semnul meu de începător de pe număr, pentru că la noi e obligatoriu să-l porți în primul an. Și așa spune cartea, că trebuie să-l porți pe număr. Aș fi putut să-l lipesc și lângă, dar dacă așa spune, așa l-am lipit. Dar în schimb, când părăsim granițele țării, vă spun, dacă mă ia cineva la întrebări că de ce e semnul la galben acolo pe număr, o să le explic. VF, baby! Pilotul automat mă ajută foarte mult acum. Deși Kawasaki Vulcanul acesta este din 97, în 97 au pus pilot automat. Nu-i pus de mine, nu-i luat de pe Temu, nu-i adăugat, pur și simplu a venit cu el. Hands up. Deci este o plictiseală maximă în partea asta de Ungaria, numai drumuri drepte, în medie cu 90 la oră.
pe care pun pilot automat și merg și mă uit în stânga și mă uit în dreapta. Și în mare parte mă plictisesc. Și acum am zis să vă arăt și vouă că uite am intrat într-un oraș, orășel, și să vedem împreună ce e pe aici. O lăsăm ușor, uite, 45. Case cam ca la noi, cu gardul aproape în drum. Ăla cred că e un turn de apă. Cuiburi de berze, în spate era o barză în cuib, aici nu e. Bicicliști, e al treilea pe care îl văd. Și îmi plac pistele de biciclete inclusiv în afara orașelor. Sau între orașe, ca să spunem așa. Aici efectiv traversăm. Nu e nimic spectaculos, e aproape ca la noi. Acolo se vindeau pepeni. Uite, alt biciclist. Asta e diferit față de la noi. Din nou, ce ziceam adineauri. Eu știu că el trebuie să-mi dea prioritate, dar roata lui încă nu era virată, deși eu am încetinit. Aici din nou, intersecție, îl văd că e pus în mișcare. N-a intrat în intersecție, mă duc. Trebuie să avem grijă și cu distanța față de mașina din față, pentru că mașina frânează mult mai eficient decât un motor. Și eu nu o să mă opresc la fel de repede precum el ar frâna de urgență. Dacă frânează ușor, e ok. În schimb, dacă frânează de urgență, știți vorba americanului, am fucked. Aici un pic mai la drumul, frumos. Uite un penny. Uite un penny. Da, nu ne oprim încă. Nu, ne oprim, că am făcut puțini kilometri. Hai să mai mergem. Ne oprim în următorul oraș. Lotozo Partner. Echivalentul lotoului din 6 din 49? Cred că aia e. Începe să fie cald. Aproape 30 de grade aici, termometru. Oh, frumos, panouri solare. Purtați echipament, băiatul ăla nu purta echipament, avea doar cască. Purtați echipament inclusiv vara, că-i pielea voastră. Observat că toată lumea respectă limita de circulație aici. Toată lumea. Nu dădusem drumul la cameră, dar înainte de a intra în orășelul ăsta era cineva în spatele meu și mergeam cu 80. Nici nu mi-am dat seama că am scăzut de la 90 la 80. Deci a stat în spatele meu până când am scăzut un pic mai mult, că atunci când mă depășește să nu sară de 90. Frumos. Frumoasă clădirea asta. Și acum, uite, avem un BMW în spate. La noi deja sărea, mă depășea de 2 ori, și pe mine și pe ăsta din față. Bun. Ieșim din localitate, mai ne dă 10 km în plus. Vezi, și ăsta din față accelerează. Și am intrat pe limită de 90.
dar în continuare păstrăm distanța față de el. Da, despre plictiseala asta ziceam. Aici pe dreapta e pista de biciclete, drumul drept, limită de 90. Mai dăm un pic de gaz. Am pus pilotul și voilà! Relax și bucurați-vă de peisaj. Și m-am oprit aici în parcare. Uite, aici am parcat. Hai să mergem la Aldi. Să ne luăm o cafea, o apă. Facem o mică pauză. Hai să vedem cum e în Aldi. Să vedem unde o cafea, mă. Aici ar trebui să aibă cafea. Să vedem, uite aici o cafea. Ia uite. Aici o cafea, ia. Mamă. Ha, am găsit-o. Am luat un cappuccino. Latte cappuccino. 3 din 4 boabe. Hai să vedem, chilled coffee to go. Și am mai luat o apă, la jumate, să fac refilul. Și am plătit 438 de forinți. Nu știu cât înseamnă aia. Mi-a luat și garanție pe sticlă. Dar în principiu m-am oprit pentru cafea. Și mai ales dacă are iced coffee. Că deja sunt 26, 27, 28 de grade pe acolo. Ușor dulceagă față de cum îmi place mie, că eu nu beau cu zahăr. Dar pentru drum, pentru energie, țuț. Savurez cafeaua și îi dăm din nou talpă. Acum trebuie să trecem tot Debrecenul, pentru că doar autostrada îl înconjoară. Asta e, dacă nu vrem pe autostradă, ne bagă prin oraș sau, nu știu, poate prin marginea orașului. Hai să vedem. Și mai aveam o situație, să vedem ce se întâmplă. Mi se pare că adică înainte de a ajunge aici mi se descărca telefonul chiar dacă el stătea la încărcat. Hai să urmărim acum, văd că fi 47% baterie. Am o aplicație Polar Steps care mi înregistra locația și e posibil ca aia să mănânce din baterie mai mult decât încarcă. O să fiu cu un ochi pe el. Vedem. Și acum se încarcă. Avem 48%. Deci, concluzia, când sunteți pe drumuri, dacă folosiți aplicația Polar Steps și dați voie telefonului să urmărească locația voastră întotdeauna, nu trebuie doar să aveți aplicația deschisă, să știți că o să consume destul de mult curent. Probabil din cauza rețelei, nemai fiind rețea de România, cumva, nu știu, comunicarea consumă foarte mult curent. Am mai rezolvat o problemă astăzi.
Ia uite, nici băiatul ăla nu poartă echipament. Of. Da, aici știu că țin semafoarele. Noi trebuie să ținem banda tot de înainte aici. Și bineînțeles, să ocolim în continuare canalele. Nu ne scapă nimeni de canale. Deci trebuie să fim pe cele două benzi din dreapta care merg înainte. Pare că avem verde, deși în față se frânează ușor. Avem 15 secunde, prindem verdele. Ok. Cu ocazia asta vedem și noi cum arată puțin prin Debrecen. Nu știu dacă am fost prin Debrecen până acum. Am fost doar prin Budapesta. Sau dacă am... De fapt am fost prin Debrecen când am fost în Viena, dar am trecut efectiv doar pe marginea lui și cred că ne-a dus spre autostradă, dacă mi-aduc bine aminte. Din nou încă 15 secunde la semafor, ar fi suficiente. Ne uităm la cel din dreapta, că roțile erau în mișcare, dar ochii lui erau la mine. Deci m-a văzut. Bun, aici drumul se face la stânga și ținem direcția înainte. Avem din nou verde. Doamne, mă simt, zici că sunt instructor moto. Trebuie să spun fiecare semnificație, semafor, direcție. Bun, aici tot în continuare, încă 1 kilometru. Avem 4 secunde. 3, 2 și am intrat în intersecție regulamentar. Am trecut și liniile de tramvai. Și în față mai avem 6, 5, 4, 3, 2, 1, 7, 6, 5, 4, 3, 2 și am intrat pe verde. Acum pe ăsta nu-l mai forțăm și ne punem pe banda asta aici. Așteptăm, wow, 70 de secunde. Da, cum vi se pare soarele? În 32-33 de grade? Aspectele astea fac aventura frumoasă. Transpirația de pe șirea spinării. Uite, încă 50 de secunde. Vedeți semaforul acolo sus, nu? Sper că se vede. Frumos. Și cred că geanta mea posibil să fie ușor într-o parte. Și următoarea intersecție o să facem dreapta. Aici o să urmeze dreapta imediat. Hai să vedem unde doar. De pe băieții mei. Aici facem dreapta. Dreapta așa. Nu pare să fie nimic ca au pietonii verde. Aproape 600 de forinți. Și dieselul și benzina, interesant. Nu știu dacă prețurile astea sunt doar pentru ei, pentru cei care locuiesc în Ungaria, care sunt cetățeni, sau și pentru turiști. Pentru că știu că la un moment dat aveau prețuri preferențiale, adică dacă tu erai turist, tu nu puteai să beneficiezi de prețurile pe care ei le plăteau la pompă. Și erau simțitori mai mari pentru tine ca turist. O să alimentăm puțin mai încolo. Mai avem 162 de kilometri. Probabil peste
80 de kilometri o să alimentăm, 60-80 pe acolo. Pot să fac destul de lejer, aici tot înainte, destul de lejer 200 de kilometri fără să ajung, fără să risc să fiu pe rezervă. Aici se lucrează și banda asta nu se folosește. Și din nou stăm la un semafor pe care de data asta nu-l vedem când se face verde, n-avem secundar și așteptăm. Bucurăm de vremea asta minunată. Mai bine să fie cald decât să plouă, sincer. Dacă plouă, trebuie să iau geaca de ploaie, pantaloni de ploaie, în care nu prea respiră pielea, transpir și în ea, e și frig afară. Mai bine să fie soare. Mult mai bine. Și acum 27 de kilometri tot înainte. Ouleu. Și cu gropile astea, măi băieți, măi. Ouleu, cred că mă dau eu de pe banda asta. Hai că uite, mai rașchetat, e mai ok pe aici. E bine. Telefonul se încarcă, deja am 2% în plus, 3% în plus, procent de baterie. Nu avem probleme, avem doar soluții. Pe cai că se filmează. Vef! Mi pare că nici ungurilor nu prea le place prima bandă. Nu văd că merg cam brânză pe prima bandă. Bine, dacă n-ar fi autobuzul ăsta, da? El se trage în stație, frumos. El cu treaba lui, eu cu treaba mea. Fiecare fericit. Vef! Vene-mi curge ca un râu, să-mi trăiesc viața, nu e târziu. Ador versurile astea. Dacă n-ați ascultat piesa întreagă, în descriere, efectiv ultimul link jos de tot în descriere, este linkul de YouTube cu piesa întreagă. Este realizată cu ajutorul AI-ului, dar versurile ne intră direct la suflet. Vef! Și am ieșit din Debrecen. S-a terminat cu indicatorul. Putem să o călcăm și noi un pic. Uite, acum găsim un mall. Tot drumul m-am uitat de o benzinărie mall, că știu că au cafea bună, dar n-am văzut. Am găsit doar acel Penny. Aici avem o cale ferată. Să o lăsăm ușor. Mulțumesc. Și pare a fi și ceva în lucru la ea. Să vedem. Nu este, e în regulă. Ce este în lucru este după.
Și noi aici trebuie să frânăm. Că da, aici se efectuează lucrările. Speed camera avem 70 limită și acum avem 90 limită. Și acolo era o poartă, aici ai plin de flori a soarelui, efectiv plin. Probabil camerele astea sunt și de viteză, sunt și de rovinietă, după cum le văd. Dar bineînțeles, mergem legal, nu este absolut nicio problemă. Și vă spun sincer, mă simt mult mai în siguranță în Ungaria. Șoferii fac un lucru foarte diferit față de la noi în țară. Niciunul nu ține aproape de tine ca motociclist. Nu trebuie să stau să mă uit în oglinda retrovizoare. Oare ăla ce face, frânează? Dacă eu pun frână de motor sau pur și simplu iau gaz, tai gazul, ăla vede că eu încetinesc. Dacă se suie pe mine, ia să fiu atent în oglindă. Și stresul ăla constant de a fi atent în oglindă, poate la fel de mult cât ești atent în față. Și asta te obosește. Nu e neapărat greu de făcut, dar este foarte obositor, mai ales pe termen lung, la drum lung. Și aici, uite, de exemplu, am acest Volvo în spate și nu-i singurul. Cred că toți păstrează distanța asta. Mai puțin câțiva bihoreni acolo la graniță care mă împingeau de la spate. Calcă, bă! Și eu țin distanța față de cel din față, că în primul rând așa e regulamentar și așa e în siguranță. Și până la urmă așa e normal. Toți participanții la trafic ar trebui să se respecte și s-ar întâmpla mult mai puține accidente dacă lucrul ăsta s-ar întâmpla. Deja suntem în partea cealaltă, periferia din Debrecen. La ei așa sunt trecerile de pietoni, văd că cu galben, marcate intermitent. Față văd un roșu, dar noi ne continuăm drumul. Deci culmea, vorbeam de Volvo din spate care ține distanța față de mine, deci acum l-am lăsat, m-a depășit că era liber și era de Bihor, era român. Deci ca români știm să ne comportăm în alte țări. Hai să o facem și la noi acasă. Bravo! Big up! Gata alimentarea, gata cafeaua. Dar Magda oare ce face? Bum, am apărut într-o dimineață târzie, pentru că aseară am vizitat centrul vechi și alte locații, astfel că am adormit aproape înainte să crape de zi. De asta nici n-am reușit să îți scriu în prima parte a dimineții. Însă, ce pot să zic este că se resimte corpul după câteva ore de somn pierdute. Acum mă duc până la magazin să vânez ingrediente necesare și sănătoase pentru a menține mens sana in corpore sano,
Pe parcursul zilei, probabil că o să execut câteva task-uri logistice, dar astăzi, duminică fiind, o să mă și relaxez și sunt nerăbdătoare să vedem cum avansezi și tu în traseul de azi și să ținem legătura. Am văzut vlogul de ieri, de excepție. Îmi place că ne-ai povestit așa în detaliu cum s-a desfășurat totul și cum a mers călătoria. Sunt foarte fericită pentru tine și totodată, știi cum se zice, îmi pare rău și de mine că nu am reușit să te însoțesc, însă urmează călătorii și cu Duba și acolo vom fi împreună. Te pup! Un pic cam aici mai în față, zice Waze-ul că-s 2, 4, 5 poliții puse. Hai să vedem. Ăștia ori fi aici pe stânga sau... Am făcut și domnul ăla cu farurile. Da, ăla era. Ăla era. Era într-o mașină neinscripționată, într-o Skoda albă. Eu cred că ungurii așa își lasă asfaltul la granițe. Da, marginea cu alte țări. Că mai avem... Adică nu pot să mă uit la ce curbe trebuie să iau pe aici. Dă-mă inferioară. 35 de kilometri mai avem până la cazarea din Slovacia. Deci până la graniță mai e foarte puțin. Și că am intrat deja pe drumuri de astea. Zici că satele de la noi. Ai. Pentru mine cred că bat clopotele astea. Dacă iau gropile astea paus. Pe aici îmi place? Wow! Vef! Încurge ca un râu. Încurge în vene ca un râu. Ce zice asta? Nu mai e căscatul. Asta îmi zice că am limită de 50. Disconfortul e cheia, e al meu cuvânt. În fața necunoscutului mă simt viu. Lupt pentru clipa asta fără niciun pustiu. Și mai avem aproximativ 11 km până la cazare. Aceasta este prima localitate Cecovo din Slovacia. Oh! Ce e aici, măi, băiatule? Wow! What is this? E ceva de vizitat. Sau poate restaurant? O să ne uităm pe Google Maps. Hai, ce fain e! Era o călugăriță, era un loc de joacă de copii în formă de călugăriță. Călugăriță animal, nu... Mai minți nebune. Trecere de pietoni in the middle of nowhere. Let's go! Au, Doamne! În lucru. Unde parchez? Am ajuns. Cred că am ajuns. Unde că pic nu se intră.
Am camera numărul 5. Gata. Ia să vedem camera numărul 5. Ce frumoasă e camera. Ce bine arată. Bine, eu mi-am lăsat casca aici, da. Coptâs de cald. Hai să vedem baia. Avem toaletă. Avem chiuvetă. Și tot cabina de duș. Nice. Și pe geam, unde se vede? Se vede aici. Da, în intersecție. Și aici ar trebui să pot să văd motocicleta. Nu o văd chiar. Am făcut un duș și am început să salvez fișierele pentru vlog. Mi s-a făcut o foame și locația unde stau, Bed and Breakfast Hugo, mamă, ce review-uri are pe Google Maps. Și ce poze, burger, pizza, coaste, tot ce vrei, bere, tot ce vrei. Hai să mergem jos, 1, să vedem ce prețuri au, 2, să vedem ce mâncăm, că poate vi și vouă foame, nu știu, vă uitați pe stomacul gol la vlog sau... Hai! Priceless, Berica, priceless. După atâta drum. Tot a rămas din bere, dar uite ce a venit aici. Băi, ești nebun. Vai cum am fi în ăsta. Bă, vai ce e aici. Ia fiți atenți. Wow, ce fragede, se rupe efectiv. N-ai cum. N-ai cum. Hai să facem lingura perfectă. De muștar. Păi de carne. Cu ceapă murată. Pentru 15 euro. Uite cum e coaja asta. Mă arde, dar nu pot să o las. No. Wow. Măi, oameni faini, porția asta e imensă. Deci, efectiv, nu mai pot. Nu mai încape. Ok, încape a doua bere. Dar asta nu mai încape. Nu știu, ziceți voi, 15 euro. Și nu mai pot. N-am mâncat de 12 euro și nu mai pot. Pâinea nu mai zic. O să mai iei gust din carnea asta, dar mai mult nu pot. Nu pot. Măi, oameni buni, Doamne, cum a fost ciolanul ăla. Începuse să vină lumea și n-am mai vorbit, n-am mai filmat înăuntru. Dar Dumnezeu, pita lui Dumnezeu era ciolanul ăla. Bă, și 15 euro. Total ciolan plus 2 beri, 20 de euro. Nici nu mi s-a părut scump. La cât de gustos, cremos, a avut crustă, a avut murăturile perfecte. Muștar, pâine, berea aia cehă, vai.
plină. De 12 ore n-am mâncat, dar asta mă uns pe suflet. Merg până la un supermarket local să vedem ce prețuri au, ce produse au și poate gust ceva desert, nu știu. Hai să vedem. Dragilor, cred că dimineața nu mai plec de aici. A fost foarte bun ciolanul, dar cam par a fi șanse de ploaie la noapte, nu știu ce să zic. Cred că nu mă risc. Voi ce ziceți? Negri, nu știu. Norii ăștia, șansă mare de ploaie. Asta e supermarketul. Fresh Plus. Și închide la 9. Hai să vedem cum e înăuntru. Uite, banane 1,60 €, portocale 2,30 €, avocado 1,25 €, mango. Ia uite la ciocolată. La noi se numește Poiana, la ei se numește Figaro. Milka 1,85 € și mai au asta, Studentska. Mama lor. Deci Twix-ul ăsta cu caramel sărat, vai cum mi-a sărit în ochi. Ne luăm unul. Cum se numesc, mă, la noi biscuiții ăștia? Aici se numesc Bebe. Costă 60 de eurocenți. Cum se numesc la noi? Ulker sau cum se numesc? Mai ce lapsus am. Deci nu mai țin minte cum se numesc biscuiții ăștia. Arată la fel. Doar că aici se numesc Bebe și sunt 50 de cenți. De eurocenți. Ia uite, cola 1,45. Bea o cola cu Andrei. Sau cu Ștefan. Sau cu Filip. Sau cu Dominic. 1,45. Asta chiar m-a uimit. O Fanta cu tutti frutti, zero sugar. 1,09 €. Hai să testăm. Ia uite, pâine de 1 kg. 1,69 €. De 900, 2,19 €. Bă, dar sunt imense pâinile astea, frate. Uite-te lele cât sunt. Adică, uite cât e mâna mea. Pe lângă o pită. Băi, ești nebun? Wow! Ce sosuri interesante au de la Hellmann's. Hot Mexican, Sweet and Sour, Samba. Wow! Și doar 2 €. Ce am luat o apă plată, 30 de cenți. Apa asta plată, de 1,5 litru. Băi, ești nebun? Bun! Uite ce KitKat au la casă. 90 de eurocenți. Alune, Chunky și White. Interesant. Deci 3,46 € o Fanta, un Twix. Nu m-am putut abține, trebuie să iau și la Magda un crispy din ăsta nebun, plus apa de jumătate de litru. Acum nu-i vina mea că Magda nu-i cu mine și o mănânc eu. Ce să fac? Scuze, Magda. Hai înapoi la cazare să gătăm vlogul. Vă mulțumesc mult că vă uitați. Dacă dați un like, un coment sau un share, mă ajută enorm. Vorba aia, mai spargem și noi algoritmul, ajunge la mai multe persoane. Poate se transformă și din hobby în ceva ușor financiar, ca să putem face lucrurile astea mult mai des. Dragilor, până mâine, când o să plecăm direct spre Polonia de aici. Următoarea cazare va fi lângă Auschwitz, la 30 de minute de mers pe jos. Vedem ce mai întâmpinăm pe drum. Aventura continuă. M-am pupat. Vef! Am uitat să vă zic. Doamne, cum arată clădirea asta. Wow. Link în descriere dacă vreți să mă urmăriți live. Hai, gata, nu vă mai țin. Nu fac foame iară. Mănânc. Hai, v-am pupat. Aventură fără margini, un drum spre destine.